Deci, bună ziua la toți, ăsta e Dragoș. Și noi acum o să ne jucăm la teleportea. Dodo, unde vrei să te teleportezi? Ăsta. Acolo, unde este până în capăt. Hai, în 3, 2, 1 și... Wow, a teleportat, cred că e acolo. Ah, uite, acum o să mă teleportez și eu. În 3, 2, 1 și... Wow! Gata. Nu. Deci, acum, unde vrei să ne teleportăm? E aici, în Asia. La mașină? Da. Ok, hai, tu primul. 3, 2, wow, foarte tare. 3, 2, 1 și... Wow! Acum, haide să ne teleportăm în mașină. Tu aici te teleportezi. Da. Ok, hai. 3, 2, 1. Nu, de la capăt, de la capăt. Hai, sari, cânti. În 3, 2, 1 și... Wow, uite. Acum eu să mă teleportez în spatele lui de scaun. În 3, 2, 1 și... Oh, n-a mers de tata. În 3, 2, 1 și... Ma, suntem toți în mașină. Da. Acum, hai de la biciclete. Tu te teleportezi, da? Da. Hai, să mă uit acolo. În 3, 2, 1 și... Oh, uite-l acolo. Ok, acum eu mă teleportez în 3, 2, 1... Wow! Oh, acum, hai de afară. Asta? Da, hai. Asta știi, taie, ia. Și ce dacă? În 3, 2, 1 și... Wow, e afară. Ok. Acum, haide eu afară. 3, 2, 1 și... Wow. Wow, suntem afară. Acum, haide în camionetă. Ok, haide. Unde vrei? Aici. În Asia. În mașină înapoi? Stai. Ah, pe lângă mașină, hai. În 3, 2, 1 și... Oh, chiar a mers, ok. Unde este, mă? Parcă s-a teleportat în mașină. Eu cred că m-a mințit. Unde este? Wow! Ce caută acolo? Ciudat. Ok. Acum, haide să ne teleportăm sus, pe balcon. Da. Haide să vă arătăm balconul. Uite aici, Dodo, aici o să te teleportezi, aici pe margine, da? Da. Hai, în 3, 2, stai, 1 și... Ma! Chiar a teleportat. Acum e rândul meu să teleportez. În 3, 2, 1... Wow, m-am teleportat. Și papuci cred că s-a teleportat. Deci e foarte tare. Haide să teleportez telefonul jos. Glumeam. Deci, dacă v-a plăcut videoclipul, dați și voi un like. Și asta să fie canalul lui fratele meu, Dragoș Veru. Și nu uitați să vă abonați și să aveți o zi grozavă. Pa! Pa!